În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Iubiți credincioși, ați ascultat dimineață pilda bogatului nemilostiv și a săracului Lazar și ați auzit ce frumos a explicat Preasfințitul Ignatie despre păcatul acestui om bogat, care nu era bogăția, ci era nemilostivirea, indiferența față de aproapele său, indiferența față de cel care stătea la poarta sa și cerșea doar o bucată de pâine. Nu putem vorbi de a nu avea la dispoziție cele necesare, pentru că dacă îți permiți să te îmbraci în porfiră și vison, îți permiți să hrănești și un sărac care bate la poarta ta. Dar în momentul în care îți închizi inima, îți închide și Dumnezeu ușa milostivirii. De aceea bogatul ajunge în iad și săracul Lazar ajunge în sânul lui Avram, un loc special creat de Dumnezeu pentru drepții Vechiului Testament. Și se perpelește în focul iadului și cere mila părintelui Avram. Părinte Avram trimite pe Lazar să-și ude vârful degetului și să mă răcorească cu o picătură de apă în această văpaie. Iată, pe pământ ai tot ce-ți trebuie: mâncare, băutură, desfătare, toate poftele ți le împlinești, dar acolo în iad vrei măcar o picătură de apă. Atât este de puternic focul arzător al iadului, pentru că este de fapt focul conștiinței, viermele cel neadormit care te mustră neîncetat și te arde. Și în momentul în care bogatul își dă seama de realitatea iadului, ce face? Dintr-o dată se gândește la frații lui: Doamne, trimite-l pe Lazar în casa tatălui meu, pentru că mai am 5 frați, să le spună și lor ce este aici, ca nu cumva să ajungă și ei în acest loc. Nu-l interesa prea mult pe bogatul de frații săi, ci el avea în minte, spune Sfântul Ioan Gură de Aur, că și frații lui desconsiderau viața cea veșnică, și frații lui desconsiderau legea lui Dumnezeu, și frații lui desconsiderau mila și bunătatea față de aproape. Deci erau în aceeași stare ca și el. Și ce răspunde Avram? Tu le-ai primit pe cele bune, Lazar pe cele rele, acum s-au inversat rolurile. Dar mai important este că bogatul îi spune ceva foarte interesant. Că el, de fapt, vrea să-l vadă pe Lazar ieșit din bucurie, din desfătare. Trimite-l să-mi ude vârful limbii, să-mi răcorească văpaia. Spune episcopul Ilie Miniat că invidia era cea care îi rodea cel mai mult sufletul. Nu-l suporta pe Lazar să-l vadă în acest, pe sărăntocul acela de la poarta lui, să-l vadă într-o așa mare slavă. Și a văzut că nu a putut, ce a zis: trimite-l în casa tatălui meu. Trimite-l de acolo. Ce caută el în desfătare? Eu trebuie să fiu în desfătare. Deci, vedeți, unde duce lipsa de milă, lipsa de bunătate și invidia și răutate? În focul iadului. Însă Avram îi dă un răspuns excepțional, care e bine să-l memorați și dumneavoastră. Au pe Moise și pe proroci să asculte de ei. Chiar dacă ar învia cineva din morți, tot nu ar crede. Noi astăzi pe cine avem? Avem pe Hristos și pe apostoli să ascultăm de ei. Chiar dacă ar învia cineva din morți și ne-ar spune, oare ar crede toată lumea și s-ar converti? Gândiți-vă să vină cineva al dumneavoastră să vă spună: eu am înviat din morți și am văzut iadul și raiul. Parcă ai avea o îndoială, parcă mai degrabă primul gând ar fi că s-ar putea să fi scăpat de la socola sau poate au avut așa un delir. N-ai garanția, că e posibil să fie și adevărat, sunt atâtea mărturii, dar nu ai garanție. Pe când cuvântul Scripturii este cel care adeverește prin cuvântul Mântuitorului. Adevărat, adevărat vă spun vouă. Vedeți ce interesant? Nu a lăsat Dumnezeu la voia întâmplării să aflăm noi despre mântuire,
despre viața ce veșnică, despre rai și despre iad. El însuși ne-a spus. El însuși s-a coborât pe pământ să ne vestească adevărul și să fie consemnat în Sfintele Scripturi. El însuși este Cel care i-a trimis pe apostol la propovăduire și le-a spus: mergeți și învățați toate câte v-am poruncit eu vouă și botezați în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Cel ce va crede se va mântui, iar cel ce nu va crede se va osândi. Deci, iată, au pe Moise și pe proroci. Ne-a lăsat Dumnezeu această mărturie vie în Sfânta Scriptură, ca și cuvânt revelat peste veacuri, ca oricine vrea să se mântuiască, să afle adevărul. Au pe Moise și pe proroci. Au pe Hristos și pe apostol. Nu ne mai trebuie altceva. Vedeți că astăzi vine fiecare și își dă cu părere. Vine fiecare și începe o nouă filosofie, începe o nouă demagogie, începe să explice fiecare cum vede el relațiile, energia, creația, universul și tot felul de abureli. Pentru că așa sunt, abureli. Dar Hristos este Cel care a venit să ne descopere adevărul. Și ne-a spus clar: fericiți cei milostivi, că aceia se vor milui. Dacă tu nu ai milă, nici Dumnezeu nu va avea milă cu tine. Iadul sau raiul încă din viața aceasta îl trăim. Dacă îți pasă de cel de lângă tine și nu-l lași flămând, și nu-l lași însetat, și nu-l lași să se chinuie când poți să-l ajuți, ai împlinit voia lui Dumnezeu care spune: milă voiesc, chiar nu jertfă. Dar dacă îți închizi inima față de cel de lângă tine, deja trăiești în iad. Deja lipsește lumina lui Dumnezeu, lipsește iubirea, lipsește bunătatea, lipsește tot ceea ce Dumnezeu ne-a lăsat nouă pe pământ. Fiți asemenea mie. Învățați de la mine că sunt blând și smerit cu inima și veți afla odihnă sufletelor voastre. Deci iată cât de important este citirea Dumnezeieștilor Scripturi. Cercetați Scripturile, pentru că în ele veți găsi viața cea veșnică. Oare cât timp pierdem noi, necercetând Scripturile și cercetând filosofiile acestui veac și ne mai mirăm de ce ne întunecăm la minte, de ce ne tulburăm, de ce nu știm pe unde mergem, de ce nu știm încotro merge viața noastră, pentru că nu suntem în adevăr. Dar cercetând Scripturile, deja pregustăm din viața cea veșnică. Și de aceea vă propun, măcar o oră pe zi, să citiți din Sfânta Scriptură și din cărțile Sfinților Părinți, pentru că numai așa ne putem adăpa sufletul cu lumină, cu viață și cu adevăr. Amintiți-vă în grădina Ghețiman ce le-a spus Mântuitorul Apostolilor. Oare nu ați putut să priveiați cu mine un ceas? Un ceas. Și de multe ori vedem că se referă Dumnezeu la ceas ca la ceasul cel rău. Iată, a sosit ceasul când mă va vinde cel ce se apropie. Acum este ceasul întunericului. Acum este ceasul celui rău. Iată, ceasul este al diavolului. Dar ziua este a lui Dumnezeu. Se apropie ziua Domnului. Iar noi acest ceas în care poate veni oricând ispita, gândul întunecat, tulburarea, vrajba, toată ispita celui rău. Noi să dăruim timpul lui Dumnezeu și nu putem altfel mai de folos decât prin rugăciune și prin citirea Sfintelor Scripturi. Au pe Moise și pe proroci, să asculte de ei. Deci iată cât de simplu a lăsat Dumnezeu lucrarea mântuirii noastre. Să ascultăm de Hristos, de apostol, de învățătura Bisericii, de adevărul și de lumina care este în Sfintele Scripturi, care ne învață despre viața cea veșnică și cum ne putem noi mântui. Și foarte simplu, a venit învățătorul de lege și ce a spus Hristos? Vrei să te mântuiești? Păzește poruncile. Nu este complicat. Complicat este când noi, prin mintea noastră, prin mândria noastră, tălmăcim cum vrem noi Scripturile, răstălmăcim Scripturile și încercăm noi să ne facem noi o cale care ne convine nouă. O viață care să ne priască mofturilor și patimilor și poftelor și mergem pe calea alăturată, dar calea alăturată nu merge către viața cea veșnică, ci merge către iad. Dacă vrem să ne mântuim, nu avem decât să păzim poruncile, să ascultăm învățătura Bisericii și să fim buni și milostivi, așa cum ne spune și nouă Mântuitorul nostru, Iisus Hristos. Fiți milostivi, pentru că și Tatăl vostru cel din ceruri milostiv este. Amin.